Salut! Eu sunt Echinul. Eu sunt Pisica. Și bine ați venit Pe canalul nostru de YouTube. Astăzi ne-am făcut un cont de trovo, dacă puteți să vedeți, Echinul și Pisica. Dar problema la noi este că nu știm cum să facem videoclipul, că nu avem niciun buton de plus sau videoclipul. Deci scrieți-ne în comentarii. Așa. Echinul și Pisica se numește. Info video. Uite, deja avem un follow. Nu, nu. Și nu uitați că dacă nu știți ce este Trovo, este tot așa o aplicație unde dați aici. Stai puțin. Da, și puteți găsi YouTuber care fac live-uri, cum ar fi, uite, live-uri de aici, de acum. Nu. Fall Guys, să zicem. Nu contează că și români. Adică din străinătate. Da. Și cam bine, nu știu să a fost bloc. Și dacă știe cineva cum se filmează, Să scrie în comentariu pe YouTube. da. Bine, păi ăsta a fost videoclipul. Așa de puțin. A fost mai așa un mic videoclip. Dar înțelegeți voi, să vă spunem că avem deja Trovo. Eu am fost Echinul. Eu am fost Pisica. Și ne vedem Data viitoare. Pa!